va fi un, cred așa, din cum am pregătit mesajul ăsta, cred că va fi un mesaj care ne va provoca pe toți să ne uităm adânc în noi. De-aia vă rog, cât ține de voi, cât puteți, fiți atenți, nu o să avem un Q&A după. Dacă cineva are întrebări, e intrigat, e cercetat, vrea să se roage după, mă găsiți la final. Am vrut tare mult să avem seria asta, în care să explorăm ce înseamnă cu adevărat să fii creștin, să fii mântuit, să fii convertit. Într-o cultură în care toți sunt creștini aproape, chiar dacă valul ateismului și a deconstrucției este destul de accelerat, încă suntem foarte mulți numiți creștini. Și atunci ne ajută pe noi pe toți să înțelegem mai bine. Și vreau să plecăm în acest sau în această explorare de la un singur verset. Isaia 29:13, care spune așa, Domnul zice, când se apropie de mine poporul acesta, mă cinstește cu gura și cu buzele, dar inima lui e departe de mine și frica pe care o are de mine nu este decât o învățătură de datină omenească. Și în a doua parte a mesajului vom vorbi despre acel verset din Ezechiel, capitolul 36, când spune Dumnezeu, vă voi da o inimă de carne, voi lua din voi inima de piatră și vă voi da o inimă de carne. Cum este și ilustrația asta. Și vreau din start să vă spun un lucru important. Vă rog, fiți atenți. Intenția cu această serie nu e în niciun caz să-i fac pe cei care sunt mântuiți să se îndoiască de mântuirea lor. În timp ce făceam mesajul ăsta, deja mă și gândeam. Doamne, nu vreau ca cei care sunt mântuiți să înceapă, deși este bine din când în când să ne punem anumite întrebări, dar nu vreau să, tocmai ei, să înceapă să se îndoiască. Și apoi m-am gândit, Doamne, pastoral, eu nu vreau să țin un mesaj panicard, să pun o presiune nesănătoasă pe voi. Nu, nu, nu. Îmi aduc aminte de fratele Taloș, avea oroare la predicatorii care veneau și într-un stil moralist ridicau un standard pe care nici ei nu-l țineau. Nu vreau să fac asta. Eu cred că viața de credință trebuie să fie una plină de bucurie. Analizând convertirile, tot timpul mi-apare bucuria ca aproape prim, nu știu, aspect sau primă caracteristică a mântuirii, bucuria. Sigur că uneori ni se duce acel fior al bucuriei în ani. Dar în același timp să știți că îmi doresc ca prin Duhul Sfânt sau Duhul Sfânt să-i facă conștienți pe cei care se află într-o amăgire, să audă glasul lui, să-și vadă adevărata stare și să alerge la Hristos, care este singura cale. Singura cale. Despre asta voi vorbi în seara asta. Despre faptul că s-ar putea să mă uit în jurul meu, să văd că m-am născut într-o familie, vin la biserică, vorbesc într-un anumit fel și pur și simplu am această impresie că lucrurile trebuie să fie în direcția în care sper că iese, și anume că sunt creștin. Trebuie. Vreau să ne uităm dacă nu cumva nu luăm în serios credința creștină. Veșnicia, realitatea spirituală. Dacă s-a întâmplat cu adevărat ceva profund, nu neapărat zgomotos, dar ceva profund, o răsturnare în noi. S-a produs sau nu s-a produs? Dacă am o înțelegere spirituală, duhovnicească, asupra realității, pe care nu o aveam înainte. Dacă am un apetit pentru Dumnezeu. Și asta este ce spune textul. Duhul lui Dumnezeu vorbește despre o categorie de oameni
Fiți atenți, vă rog, care se apropie de Dumnezeu. Când se apropie de mine poporul acesta, niște oameni care nu s-au departe, vin la biserică, sunt implicați, se apropie de mine, nu se apropie de altul, se apropie, nu sunt indiferenți, nu sunt oameni dezinteresați. Oamenii ăștia nu se apropie de altceva, se apropie de mine. Și nu fac doar atât, mă cinstesc, mă glorifică, se închină. Oamenii ăștia mă cinstesc. Nu? Îmi cântă piese, îmi cântă glorie. Nu altor dumnezei. Oamenii ăștia nu sunt atei. Oamenii ăștia știu teologie, știu, poate chiar știu un catehism, știu doctrină. Știu că cel mai important lucru pe care trebuie să-l facă, mai ales când ne întâlnim aici, noi știm aceste lucruri. Doamne, Ție vrem să-ți dăm glorie, pe Tine te cinstim. Și mai e un aspect. Oamenilor ăstora nu le e rușine cu mine. Mă cinstesc cu gura lor, cu buzele lor. Se apropie, mă cinstesc, o fac cu gura, cu buzele. Nu le e rușine de mine. Nu sunt ca alții care spun, lasă să vorbească comportamentul meu. Ăștia vorbesc. Și la școală, poate, și la biserică. Sunt oameni care vorbesc. Cântă, poate, unii dintre ei cele mai înduioșătoare imnuri. Unii se roagă corect teologic. Închid ochii, ridică mâinile. Simt anumite emoții. Și apoi un dar. Dar inima lor e departe de mine. E departe de mine. Cred că e unul dintre cele mai tulburătoare versete din întreaga Scriptură. De altfel, în nicio altă religie, nu cred, tot ceea ce s-a spus până acum n-ar fi fost rău. Cum te apropii de Allah? Cum te apropii de Krishna? Urmărește regulile. Fă ceea ce ți se spune. E, uite că în creștinism lucrurile astea nu merg. Nu mă interesează toate festivitățile și slujbele și slujirile pe care le faceți, atâta timp cât nu sunt legate de dragoste pentru mine. Poporul ăsta vine cu gura, se apropie cu gura, cu buzele, mă cinstesc, îmi spun lucruri extraordinare și eu mă uit la inima lor. Și ceea ce văd, de cele mai multe ori, e un cadavru. În Ioan capitolul 2, e cam aceeași imagine, Iisus, pe când era Iisus în Ierusalim, la praznicul Paștelor, mulți au crezut în numele Lui, căci vedeau semnele pe care le făcea. Dar Iisus nu se încredea în ei, pentru că îi cunoștea pe toți. Pe toți. Și n-avea trebuință să-i facă cineva mărturisiri despre niciun om, fiindcă El însuși știa ce este în om. Ce știa? Știa că oamenii ăștia se apropie cu gura, cu buzele. Când Nicodim se apropie de Domnul Iisus, Iisus știa foarte bine ce e în inima lui. Când tânărul bogat se apropie de Iisus, Iisus știa foarte bine ce e în inima lui. Și pe fiecare îi provoacă, îi presează exact acolo unde îi doare. Dar spune, îi cunoștea pe toți. Cum adică îi cunoștea pe toți? Nu știm noi textul ăla din Matei, când Iisus va spune, plecați de aici că niciodată nu v-am cunoscut. Niciodată nu v-am cunoscut, dar îi cunoștea. E o contradicție? Doamne, n-am prorocit noi în numele Tău, n-am scos noi draci în numele Tău, n-am făcut noi multe minuni în numele Tău, atunci le voi spune curat, niciodată nu v-am cunoscut, depărtați-vă de mine, de la mine toți cei care faceți fără de lege. Nu e o contradicție. Iisus știe ce este în om, ne cunoaște motivațiile, El e singurul care poate să dea verdictul. Tu te apropii, tu îi păcălești pe toți, pe mine nu. Și când Iisus spune, pleacă de aici că nu te cunosc. De fapt, ce spune? Nu ești într-o relație cu mine. Nu ai intimitate cu mine. Inimile voastre nu au fost schimbate. Și apoi spune în textul ăsta, și frica pe care o are de mine nu e decât o învățătură de datină omenească. Vreau să dați atenție aici puțin. Ce înseamnă să ai frică de Domnul? V-ați gândit la asta? Dincolo de lucrurile simple, ce înseamnă să ne fie frică de Dumnezeu, să avem frică de Domnul?
mă gândeam în timp ce făceam mesajul ăsta să răspund eu. Și am explorat multe variante și am ajuns la următoarea. Înseamnă să credem la un nivel personal și adânc că El este cine spune că este. Că e Dumnezeu creator, creatorul întregii realități, că prin Hristos și-a supus totul, totul, și, ce e, și în iad, totul și-a supus. Nu e nimic din realitate care să nu-și fi supus prin Hristos, prin cruce. Că va judeca vii și morții, că cei care nu sunt în Hristos vor fi o veșnicie în iad. Ce înseamnă să-ți fie frică, să ai frică de Dumnezeu? Înseamnă să-L iei în serios, să crezi că este cine spune că este și să-L iei în serios. Uitați ce spune Dumnezeu în Isaia. Nu pot să văd nelegiuirea unită cu sărbătoarea. Când vă întindeți mâinile, îmi întorc ochii de la voi și ori de cât de mult v-ați ruga, n-ascult. De ce? De ce? Pentru că e o distanță, e o ruptură între voi, între ceea ce spuneți și ceea ce sunteți, ontologic ce sunteți, ceea ce vă definește pe voi. Voi mă slăviți cu gura, cu buzele, dar rațional înțelegeți, dar inima nu vă e transformată. Să știți că Iov a experimentat asta. Iov. Spune Iov, urechea mea auzise vorbindu-se despre tine. Iov care mi se spune că n-a păcătuit. La final, după ce Dumnezeu îi se arată și vorbește cu el și arată cum este el, Iov deodată primește această frică de Dumnezeu și spune, urechea mea auzise vorbindu-se de tine, dar acum ochiul meu te-a văzut. Te-am văzut, acum te cunosc, de la rațiune s-a dus la inimă. De aceea mi-e scârbă de mine și mă pocăiesc în țărână și cenușă. Ăsta-i rezultatul. Până acum eram teologic corect, puteam să răspund acestor enervanți prieteni ai mei. Deodată sunt prăbușit înaintea ta, pentru că acum te-am cunoscut, acum te văd. Vreau să ne cercetăm profund. Nu e suficient doar să auzim, să înțelegem rațional, să cântăm, să rostim. Dumnezeu spune, eu vreau inima ta. Vreau, ce înseamnă inima ta? Centrul tău, tot ce ești tu, fără rezerve, fără plase de siguranță. Vreau să renunț, vreau să vii la mine. De ce? Pentru că știu că doar aici, doar în acest perimetru ți-e bine. Dădea cineva exemplul ăsta? Imaginați-vă că cineva inventează o pastilă care vindecă toate tipurile de cancer. Și vine cineva în față care are cancer, eu am această pastilă și spun, îi arăt pastila și spun, crezi că există pastila asta? Spune da. Și spun, crezi în eficiența ei? Și spune da. Spune, chiar mă bucur de ea. Chiar am scris un articol despre pastila asta. Și vă întreb acum, unde e problema? Omul știe, o vede, scrie despre ea, se bucură de ea. Mai trebuie să facă ceva, nu-i așa? Să o ia să o înghită. Trebuie să o experimenteze. Nu e suficient nici măcar să crezi. Vă rog, ascultați-mă. Ce spui, Luci, credința? Cine crede va fi mântuit? Dragii cred. E o credință rațională? Iisus spune, trebuie să fii transformat. Unii spun credință. Nu, credință în Hristos. Nu este suficient să spui cu buzele. Și acum vreau să vă spun, ăsta este primul lucru. Am vrut să creez un cadru. Dar acum vreau să vă arăt puțin câteva semne. Este un autor care chiar a scris o astfel de carte și a dat 20 de semne. Nu vă dau 20 de semne, cred că doar două o să vă dau eu. Și zice, pentru că ne putem păcăli atât de ușor, foarte subtil putem să ne păcălim și de fapt nu noi ne păcălim. Diavolul ne ține în această, îi ține pe unii în această amăgire. Să creadă că sunt și nu sunt născuți din nou.
Normal că aproape creștin e o anomalie. Nu există categoria de aproape creștin. Evident. Nu știu dacă trebuie să explic asta. Ești creștin sau nu ești creștin? Dar e importantă această sintagmă pentru că ea are o încărcătură. Uneori, diavolul ne ține în starea asta. Eu sunt creștin, dar nu sunt chiar cu toată inima. Nu există așa ceva. Nu există aproape creștin. Există doar creștin care s-a prăbușit înaintea crucii și a dat tot. Nu există. Sigur că poate să fie în procesul de convertire, este un proces, dar în momentul în care am fost născuți din nou, tot timpul se produce cu prăbușire. Ne dăm totul lui Hristos. Asta nu înseamnă că nu avem căderea, asta nu înseamnă că nu avem momente de îndoială. Îndoiala va fi cu noi toată viața. Vom avea multe momente de îndoială, inclusiv că suntem mântuiți. Vom avea îndoială uneori chiar despre existența lui Dumnezeu. Unii dintre voi. O să discutăm poate altă dată despre îndoială. Ne vom lupta cu tot felul cât timp suntem în trupul ăsta, dar cel care este mântuit, el e partenerul lui Hristos în ceea ce îi se întâmplă acum, să supună totul domniei lui. Vreau să dau câteva semne ale aproape lui creștin, adică cel care este aproape creștin. În primul rând, omul poate să zică, Dumnezeu, am foarte multe daruri. Și poate că sunt creștin pentru că am daruri. Uite, de exemplu, darul de a predica. Eu când vorbesc, oamenii sunt. Oare e suficient? Altul poate să spună și o să vi se pară. Unii spun, Dumnezeu, mie îmi place să mă rog. Să nu fie creștin. Unii, să știți, sunt atei care se roagă pentru că spun, este așa de bun exercițiul rugăciunii terapeutic. Ei nu cred. Vreau să vă citesc un citat din acest Matthew Mead, care a scris cartea. Un om poate predica la fel ca apostolii, se poate ruga ca un înger și totuși el poate avea inima unui diavol. Harul și numai harul poate schimba inima omului. Nici cele mai însemnate daruri nu o pot schimba. Dar cea mai mică doză de har este capabilă de a produce această schimbare. Darurile pot face dintr-un om un savant, dar harul face dintr-un om un credincios. Și dacă darurile nu pot schimba inima omului, atunci concluzia este că omul poate avea cele mai deosebite daruri, dar el să rămână totuși doar un aproape creștin. Da, poți să ai daruri. Vă mai spun un lucru. Și ăsta l-am observat în consiliere de foarte multe ori. Poți să-ți plângi păcatul. Am întâlnit atât de mulți oameni care plâng de fiecare dată când păcătuiesc și sunt tot acolo. Plâng, îi doare. Textul ăsta din 2 Corinteni 7, în adevăr, când întristarea este după voia lui Dumnezeu, aduce o pocăință care duce la mântuire și de care cineva nu se căiește niciodată. Pe când întristarea lumii aduce moarte. În pocăință, în această formă de pocăință, există o întristare lumească. Știți cum arată această întristare lumească? Iuda, de exemplu, s-a pocăit în felul ăsta, a avut o vinovăție puternică. Știți care este semnul unei vinovății și unei pocăințe lumești? E orice formă de pocăință care nu te duce la Hristos. Încerci tu să-ți rezolvi problemele. Vă mai dau un exemplu. Când greșim împotriva cuiva, de exemplu, vrem să facem ceva, deodată simțim vinovăție, simțim întristare, ne simțim apăsați. Și vrem să facem ceva să nu mai simțim în felul ăsta, nu? Pocăința adevărată nu este să găsim modalități de a înlătura vinovăția. Pentru că asta facem. Noi, de fapt, vrem să ne pocăim pentru că nu mai suportăm vinovăția. Pocăința adevărată este să vii la Dumnezeu cu păcatele tale. Motivația ascultării noastre de Dumnezeu trebuie să fie dragostea pentru El, nu înlăturarea vinovăției în primul rând. Asta e treaba lui Dumnezeu să o facă. Întristarea după voia lui Dumnezeu aduce pocăință, împăcare cu Dumnezeu. Vorbesc cu mai mulți tineri și îmi spun, Luci, sunt așa de vinovat că n-am citit Scriptura, că nu ne-am rugat suficient. Din nou, și pentru că mi-am propus și simt vinovăția asta.
Și îmi spun, gata, de dimineață, iarăși, îmi iau și așa mai departe. Și le spun, ascultați-mă, motivația ascultării noastre de El trebuie să fie dragostea pentru El, dorința de a ne desfăta în El, nu înlăturarea vinovăției. Asta e treaba lui Dumnezeu să o facă și o va face. Asta este inima legalismului. Când apropierea de Dumnezeu e motivată de vinovăție, nu de dragoste pentru El. Oamenii care sunt aproape creștini, să știți că asta fac, se pocăiesc pentru că nu se simt bine în pielea lor, dar nu se pocăiesc pentru că l-au ofensat pe Dumnezeu. Pentru că își dau seama că relația lor cu Dumnezeu e stricată. Spune David în Psalmul 50. Dumnezeu zice însă celui rău: ce tot înșiri tu legile mele? E un alt verset care mă tulbură. Și ai în gură legământul meu, când tu urăști mustrările și arunci cuvintele mele înapoi a ta. Nu-ți pasă. Citești ca să îți bifezi chestiunea ta, să nu mai simți vinovăție, nu? De ce tot ții legile mele în gura ta? Poporul ăsta se apropie de mine cu gura, cu buzele, dar mă uit la inima lui și ce văd? Vă rog, fiți atenți la aceste lucruri pe care le zic acum. Omul aproape creștin se poate ruga, dar el nu-L poate iubi pe Dumnezeu. Poate predica și să nu-L iubească pe Dumnezeu. De-aia avem predicatori care ne trezim cu ei că fac tot felul de... Asta nu înseamnă că un predicator care îl iubește pe Dumnezeu nu poate să păcătuiască sau chiar să cadă. Orice creștin poate să aibă momente de cădere, nu? Dar există predicatori aproape creștini. Putem avea un apetit pentru a asculta predici, pentru a asculta podcasturi și să fim aproape creștini și să nu-L iubim pe Dumnezeu. Uitați ce spune Iov cu privire la cel ipocrit. Spune așa: este cel atotputernic desfătarea lui? Aici e cheia. Aici este cheia. Așa vedem, așa desprindem aproape de creștini, de creștini. Dacă vreți să țineți minte unde e mesajul ăsta, aici suntem. Este cel atotputernic desfătarea lui? Poate să se bucure. Ce înseamnă să te bucuri în Dumnezeu? Să ai desfătarea în Dumnezeu? Știți de unde vine desfătarea? Din a avea ceea ce ne dorim. Și a ne bucura după ce avem. Ce ne dorim noi cel mai mult? Uitați-vă în inima voastră. Ce ne dorim cel mai mult? Pentru că când ne uităm și spunem, Iisuse, pe tine te doresc. Cel mai mult te vei desfăta în El. Nimic nu e mai nepotrivit decât Dumnezeu și o inimă lumească. Cineva spunea, falsul credincios se bizuie pe faptele lui și de aceea e doar un aproape creștin. Dar tu asigură-te că te bizui pe Iisus Hristos. Și dacă am creat o imagine apăsătoare, m-aș fi bucurat și m-aș bucura ca acum între voi toți și cu mine alături să planeze întrebarea asta: Doamne, iartă-mă, și atunci cine poate să fie mântuit? M-aș bucura. Pentru că doar așa putem să începem să înțelegem Evanghelia. Vreau acum, în ultima parte a mesajului, să explic acest verset din Ezechiel 36:26. Vă voi da o inimă nouă și voi pune în voi un duh nou. Voi scoate din trupul vostru inima de piatră. Inima aia care e atât de religioasă, vrea foarte mult să aibă beneficiile apropierii de mine, dar nu responsabilitățile.
Vă voi scoate acea inimă de piatră nesimțitoare și o să vă dau o inimă de carne. Și vreau să vă dau trei ilustrații care sper să poată să vă, să facă cât se poate de clar ce este cu adevărat regenerarea. Ce înseamnă de fapt că Dumnezeu a făcut posibil ca noi să ne apropiem de El nu doar cu buzele, nu doar cu gura, ci cu toată inima. Ce înseamnă să fim transformați? Și acum fiți atenți la aceste trei ilustrații. Prima. Să presupunem că stăm în fața unei statui de piatră care ilustrează perfect omul. E perfect, arată, vezi statuia asta, știi că e de piatră, dar uneori te și întreb, cum sunt, de exemplu, statuile de ceară? Nu? Perfect, simulează perfect omul. Și îl înțepi, dacă e de piatră, îi dai foc, îi faci ce vrei. Ce se întâmplă? E nesimțitoare, nu e așa că e de piatră. Putem să o împungem, putem să facem ce vrem. E o bucată de piatră lipsită de viață, incapabilă să reacționeze la stimul. Dar dacă am puterea să transform această statuie de piatră într-un om, deodată rezultatul e altul, nu e așa? Deodată devine sensibilă. Nu doar la înțepături, și la o briză. Are o sensibilitate aparte. Păcătosul e mort spiritual. Și atenție, aici vreau să spun, e mort spiritual, dar în același timp vinovat. Este un adevăr, un paradox pe care Biblia îl ține într-o tensiune extraordinară. Faraon și-a împietrit inima. Dar până să știu, după ce și-a împietrit-o, Dumnezeu ne spune că i-a împietrit-o El. Belșațar și-a împietrit inima. După ce i s-au dat toate motivele să creadă. Oamenii iubesc întunericul. Nimeni să nu spună, nimeni nu va ajunge în iad și va spune, mi s-a întâmplat o nedreptate. Nu. Dar când Dumnezeu ne transformă, deodată avem o sensibilitate. Dar o să înțelegeți mai bine când vă dau a doua ilustrație. Imaginați-vă că un lup aleargă după o turmă de oi. Și în final ciobanii prind lupul. Și ciobanii au trei opțiuni. Prima opțiune este să omoare lupul. Și a rezolvat problema. Dar dacă omoară lupul, nu mai pot eu merge la celelalte două ilustrații, așa că țineți-o doar așa. Dar a doua soluție pe care o au ciobanii este să prindă lupul și să-l pună într-o cușcă. Și pentru tot restul vieții lui să stea în cușcă. Fiți atenți, vă rog, fiți atenți. Eu vă fac așa doar ca să trezesc pe unii. Iau lupul, îl pun într-o cușcă, comportamentul lupului se va schimba. Nu? Nu mai poate să facă ce vrea. Dar de ce? Doar pentru că este pus în cușcă, e încarcerat. Natura lui nu e schimbată. El ar ucide imediat dacă i s-ar da drumul, dar el este pus în cușca asta. Vreau să știți, asta este imaginea celor aproape creștini. Ei sunt creștinii nefericiți. Se simt în credința creștină într-o cușcă. Cușca moralității propriei familii. Teama să nu-și supere părinții. Teama de presiunea bisericii. De modul în care au fost crescuți. Dar în realitate tânjesc după lume. Tânjesc după lume. Dacă i-ai dat drumul și se întâmplă cu mulți, le dai drumul și spun, aici e casa mea, de bea acum înțeleg, acum mă simt bine. De ce? Pentru că aia e natura lor. În biserică, în comunitatea creștină, se simt ca într-o cușcă. Se comportă bine, pentru că n-au ce face, dar sunt ca într-o cușcă. Și a treia soluție, alternativă, este dincolo de ceea ce pot face ciobanii. Stă în transformarea naturii lupului. Dintr-un lup răpitor într-o oaie ascultătoare. O nebunie. Cine poate să facă asta? Schimbarea naturii lupului va schimba și ceea ce simte el pentru cioban și ceea ce simte el față de oi. Va dori să urmeze porunca ciobanului și îi va place în comunitatea oilor. De ce? Că s-a schimbat. Spunea Spurgeon,
Și asta v-am zis-o de foarte multe ori, dar sunt aici oameni care o aud poate pentru prima dată. Dar e important, dacă pui un porc să aleagă între o cocină și o masă festivă, porcul nu știe să aleagă, fraților, nu știe. De ce? Că natura lui este una porcească. Aia e natura lui. Și dacă cineva îl schimbă, îi schimbă natura, deși este în cocină, spune, nu, aici nu e bine. De-aia creștinul uneori din nou cade în păcat. Și când cade în păcat, spune, nu e natura mea aici. Vrei să știi dacă ești născut din nou? Uită-te, îți place în păcat? Chiar dacă nu te vede nimeni? Vreau să spun cu toată puterea că singura scăpare a noastră este ca nouă să ni se producă ceva din exterior. Dacă ne simțim acum, de exemplu, mustrați în cugetul nostru, e șoapta Duhului. E cel care te caută. Dați-mi voi într-o propoziție, uite, mi-am scris lucrul ăsta pentru voi. Să vă spun Evanghelia, vestea bună. Când mă simt, mă întreb, Doamne, oare ce-i cu mine? Dați-mi voi să vă spun. Nimeni nu poate ajunge la Dumnezeu decât prin Iisus, pentru că omul este păcătos, are această natură care îl urăște pe Dumnezeu. Și nu este decât o singură cale. Nici moralitate, nici religiozitate, nici fapte bune, decât Iisus Hristos, Dumnezeu se face om, vine, trăiește viața perfectă. Hristos a mers la cruce, a murit în locul nostru, a primit pedeapsa pentru păcatele noastre și prin credința în El, prin pocăință, ne apropie de Dumnezeu. Săvârșește iertarea păcatelor. Altfel spus, El scoate din noi inima de piatră. Și nu putea face altfel decât prin jertfă, prin faptul că a venit El. El a schimbat natura noastră, El a schimbat dorințele noastre. El ne-a creat din nou după chipul lui Dumnezeu și am început să flămânzim după neprihănire. Poate că nu suntem, numai asta vreau să fac. Dar întreb, ferice de cei care flămânzesc după neprihănire. E imposibil să transformi un lup în om. Poate că lupul spune, m-am săturat să fiu lup, vreau să fiu om, e imposibil. El nu poate să facă asta. E imposibil ca un schelet să devină om. Aduceți-vă aminte de Ezechiel care merge prin valea cu oase. E imposibil ca valea aia să se facă. E imposibil. E imposibil ca un aproape creștin să devină creștin. E imposibil. De-aia a venit Hristos. Și dați-mi voi, asta nu e o retorică, asta nu e o predică de evangelizare, o predică pentru noi toți. S-ar putea ca toată închinarea noastră să fie una cu buzele. Vă întreb așa, urâm sincer păcatul? Îl urâm sincer? Iubim sfințenia? Suntem rușinați de răzvrătirea noastră? Chiar și puțin. Ne dăm seama că aici este viață în Scriptură? Experimentăm asta din când în când? Sunt oamenii din jurul nostru care ne cunosc și spun, am văzut o schimbare în tine, văd, e ceva. Avem bucurie? Când ne apropiem de Dumnezeu, măcar din când în când, avem dorința să ne apropiem de El? Ce har este să auzi acum, de exemplu, că lucrurile astea nu se întâmplă. Și ai posibilitatea să strigi înaintea lui Dumnezeu. Am această convingere că nimeni dintre toți cei care vin la Dumnezeu în orice moment și strigă cu sinceritate la El și spun, Doamne, mântuiește-mă! Am această convingere că pe toți îi va mântui. La timpul Lui, El hotărăște. Vântul bate cum vrea El. Nu noi hotărâm. Suntem atrași de persoana lui Iisus Hristos? Dacă da, aduceți-vă aminte de lucrul ăsta și dincolo de toate problemele cu care vă confruntați, luați-vă un timp să vă bucurați de Evanghelie, să ne bucurăm de Evanghelie. Chem echipa în față,
Pentru că și vă chem și pe voi să vă ridicați. Și mărturisesc că nu știu cât au avut timp să se pregătească, dar pentru că le-am spus cu o oră înainte de a veni aici, că vreau să cântăm numai harul. Poate un lup să devină oaie? Nu. Poate un aproape creștin să devină creștin? Nu. Poate un mort să devină viu? Nu. Nu prin puterea lui. Numai harul. Numai prin har. Ce e harul? E dragostea lui Dumnezeu care vine și e turnată peste noi. E dorința lui de a ne mântui. E dragostea lui. E bucuria lui să mântuiască. Ăsta e harul care ne-a fost dat. Scopul mesajului nu este să plecăm de aici apăsați, ci să plecăm de aici știind că avem speranță. Oricine se simte apăsat să vină la Hristos. Doamne, numai harul Tău. Fă-ne să prețuim harul Tău, să prețuim Evanghelia Ta și cu această bucurie pe care Tu o pui în inimile noastre să mergem în lume. Și știu, Doamne, că se va vedea. Cei care nu sunt mântuiți și sunt aici, Doamne, arată-ți harul Tău și mântuiește-i. Fă-i să vină cu credință și pocăință la Tine. Amin.